Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Ia să vedem noi. Bun, a început citirea, avem un rege de cupe. La baza pachetului avem pajul de monede, regina de spade. O conexiune aici cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate să fie și o perioadă în care ai o foarte mare încredere în tine, te simți stabilă, ești independentă, dar poate să fie și o perioadă în care o femeie mai dură, mai rece ar putea avea un rol influent asupra ta. Ce mai văd aici e ca și cum studiezi ceva, analizezi ceva important. Pajul de monede, de asemenea, poate să reprezintă și o persoană care e mai matură din fire. E vorba de o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea. E o perioadă în care studiezi ceva, analizezi ceva important. Regele de cupe pentru tine. O conexiune aici cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Văd aici o legătură cu o persoană blândă, protectoare, iubitoare. E un bărbat care e foarte creativ, e blând, e cu bun simț. E cineva care e matur din punct de vedere emoțional, deci a trecut prin multe. Este o persoană stabilă din acest punct de vedere. Dar mai văd aici și o persoană foarte sufletistă în același timp, dar și un om care e mai ușor de influențat. Na, hai să vedem despre ce e vorba. Să vedem cu regele de cupe ce trebuie să știi. Și avem așa, moartea și regina de spade, o conexiune cu o zodie de aer din nou, dar mai avem aici zodia scorpion, foarte puternic. O perioadă în care, uite, parcă ai luat o hotărâre, da? Dacă ești femeie, e ca și cum ai fost foarte dură, foarte tranșantă, rece, în legătură cu acest rege de cupe. E vorba de o persoană iubitoare, sensibilă, poate e cineva sufletist, dar un personaj care în același timp e foarte influențabil, simt eu să-ți transmit. E o hotărâre mare pe care o văd aici în plan personal. Și avem spânzuratul, da? Deci e un sacrificiu, e o pauză. Poate să fie și o pedapsă pe care cineva o primește, poate e vorba de acest personaj. Din nou o zodie de apă, zodia pești. Poate să fie pentru unii și o altă imagine pe care o aveți asupra lumii. Dar poate să fie și o rupere bruscă într-o situație. Mai vreau o carte. Avem 9 de spade pentru tine. Deci poate să fie un oarecare stres în legătură cu acest sfârșit. Uite, regele ăsta de cupe e foarte supărat, dar în același timp e și încăpățânat. Apoi, avem așa, diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn pentru casa ta. Poate să fie aici o oarecare agitație în casă, în familie, e cineva căruia îi place să dețină controlul, e o persoană care vrea să le știe pe toate, este vorba despre o persoană mai ageră, mai stabilă, mai iubitoare, dar în același timp e un personaj căruia îi place foarte mult partea asta materială, deci e cineva foarte concentrat pe așa ceva. Hai să vedem pentru casa ta. Avem așa, cavalerul de bâte, regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Pentru casa ta, ce văd aici, e un personaj mai viclean, e un personaj mai rece, mai detașat, poate să fie și o femeie cu o energie mai masculină din fire. E un personaj mai dur, mai rece, mai dușmănos, dar în același timp un personaj mai pasional din ce văd eu.
6 de cupe, pajul de bâte. Da? Poate să fie aici vorba și despre o primă bucurie, o primă victorie. Poate pentru unii să fie vorba, bineînțeles, și despre un suflet pereche. Da? E cineva care ar vrea să se apropie de tine. E cineva care ar vrea să revină aici, văd eu, în viața ta. Bun. În curând avem justiția, o conexiune cu zodia balanță. În curând văd aici o decizie din punct de vedere legal. Poate justiția, știu eu, să însemne și faptul că vrei să iei o hotărâre importantă în familia ta, în viața ta personală. Poate justiția să însemne și ceva din punct de vedere legal care se petrece. Mai avem aici așa, 7 de bâte, 7 de spade. Da? Deci e vorba de un personaj aici care e pedepsit. Poate să fie cineva care a mințit, care a trădat, a furat, o persoană care nu a fost sinceră. Și e ca și cum persoana asta se revoltă. Da? Poate să fie și ceva legat de bani. Da? 2 de cupe. O legătură aici cu un suflet pereche sau o legătură, uite, cu o persoană foarte dragă ție. Poate să fie vorba și despre o relație de iubire. Trei de cupe, da? O primă bucurie, o primă victorie cu 3 de cupe. Da? E ca și cum cineva își dorește să sărbătorească alături de tine sau cineva își dorește să te întâlnească. E o hotărâre aici care se ia în legătură cu ideea de cuplu. În viitor, 5 de spade. Ia uite, parcă împarți un teritoriu cu cineva în viitor. 5 de spade poate să însemne și o persoană care își urmărește aici propriul interes. Da? Opt de spade, 6 de spade în viitor. Deci o persoană obsedată, pur și simplu. Cineva care e gata să facă un drum către tine. Cineva care e gata să se apropie mai mult de tine. Avem aici temperanța, da? O conexiune cu zodia săgetător. Pentru unii, ce simt aici, poate să fie și o perioadă în care, uite, e ca și cum îți găsești un echilibru. Poate să fie și cineva care vrea împăcare. Cineva care își dorește să se apropie mai mult de tine. Da? Avem și un cavaler de spade aici. Deci o persoană mai dură poate să fie. Sau o persoană cu acest cavaler de spade poate să fie o persoană mai rece, mai detașată. Patru de cupe. E cineva care, nu știu, e plictisit, obosit, e cineva care consideră că îi se face o nedreptate. Ce nu știi tu, împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur sau zodia Balanță. Ce nu știi tu aici poate să însemne și o persoană foarte grijulie, iubitoare, poate să fie vorba despre o femeie cu sufletul deschis, poate să fie vorba despre o femeie foarte dragă inimii tale, poate să fie vorba și despre un proiect important, da? Văd aici o femeie care are o influență mare asupra ta, e o persoană sufletistă. Și avem aici așa, regina de monede, 10 de spade, luna. O legătură cu zodia pești, mai avem rac, zodia taur, fecioară, capricorn. Parcă e o persoană aici care suferă, da? Care se simte la pământ. Parcă e o femeie care se consumă foarte mult în legătură cu ceva anume. Ia să vedem ce nu știi tu. Pajul de cupe, judecata. Da?
Poate e ceva legat de un copil, poate e ceva legat de o revedere, nu știu, cineva își dorește să te revadă. E o femeie aici care e foarte confuză în legătură cu ceva anume. Mai vreau o carte. Da. Și avem așa, un 6 de monede și cavalerul de monede. Da? Deci o conexiune, mai văd eu aici, cu ideea de bani. Deci poate e o persoană care e foarte indecisă, se consumă foarte mult în legătură cu sfera financiară, în legătură cu o persoană dragă sau în legătură cu tine. Ia să vedem despre ce e vorba. Ce nu știi tu cu femeia asta? E un personaj, nu știu, care parcă atentează la abundența ta. Da? E o persoană care parcă ar vrea să te ajute cu bani sau ar vrea să te ajute, dar cumva pe ascuns, cumva fără să știe ceilalți oameni. Și avem așa, fidelitatea, vestea și supărarea. Deci e o persoană foarte fidelă care ți este alături și care vrea să-ți dea o veste, da? O veste din suflet. Și avem văduvul și mesajul. Poate e cineva care se simte trist aici, cineva care îi pare rău în legătură cu niște lucruri pe care le-a spus, cu niște lucruri pe care le-a făcut. Și văd aici un bărbat care se gândește la drum, se gândește să facă drum către tine. Cineva care, nu știu, parcă și-a pierdut speranța. Bun, pe neașteptate, cavalerul de monede. Pe neașteptate, cineva care îți sare în ajutor. Este vorba despre o persoană stabilă, sigură pe ea. Este vorba despre un personaj cu sufletul deschis. Este vorba despre un personaj care îți poate aduce, știu eu, un pachet, un colet. E vorba de o persoană foarte dragă ție. Pe neașteptate avem 9 de monede îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni pentru unii. Pe neașteptate o veste bună legată de bani sau o veste bună în legătură cu o împlinire, o fericire. Cavalerul de cupe și 4 de spade pe neașteptate. Deci aici e clar, e energia unei persoane care își dorește să vină către tine cu o ofertă, cu o propunere, fie de dragoste, fie este vorba despre cineva care te invită undeva să vă relaxați, să vă liniștiți, dar pentru unii simt eu că e vorba de un nou început, o familie nouă, o casă nouă, o persoană nouă. Hai să vedem ce ne așteptăm. Avem căsătoria și inamicul. Cineva care e interesat să vadă dacă ești dispus sau dispusă pentru o relație serioasă, da? Poate să fie și asta. Și avem femeia și cadoul. Ei, poate să fie și o veste pe care o primești, o veste surpriză de la o femeie. Și avem bărbatul și o bucurie neașteptată. Da? Deci dacă ești femeie, e posibil ca acest bărbat să-ți facă o surpriză. Sau să afli despre niște minciuni în legătură cu o întâlnire, cu o vizită. Ce o să te mire în toată povestea asta e lumea, o eliberare.
o veste bună pe care o primești în legătură cu ideea de străinătate, în legătură cu un nou început, în legătură cu o închidere karmică. Poate pentru unii e ceva legat de o eliberare foarte puternică. Ia să vedem. Ce o să te mire? Un succes. Wow, avem nebunul și faetonul. O persoană care vine către tine grăbită. Pentru unii poate să însemne și un succes foarte mare pe care urmează să-l aveți. E un succes care ține în mod special de ideea de drum, eliberare, distanță, ceva ce se petrece foarte rapid, aș spune eu. Și avem așa, puterea 5 de bâte, o conexiune cu zodia Leu avem aici. Deci poate să fie ceva legat de o persoană energică, plină de viață. Poate să fie vorba despre o luptă, da? Cineva care e gata de luptă. Cineva care e gata să iasă din această dualitate. Parcă e ceva care se pregătește aici să lupte, se pregătește să acționeze. Hai să vedem ce o să te mire. Ofițerul și relația. Da? Ce o să te mire? O persoană foarte serioasă, cu capul pe umeri, o persoană care îți dă o veste în legătură cu o relație. Sau cineva care îți propune o relație, o colaborare. Avem pierdere și iubire. Nu, cineva care pierde o poveste de iubire sau cineva care se află într-o pierdere. Cineva care, uite, e gelos sau geloasă. Pot fi și niște minciuni aici care ies pe la suprafață. Să vedem ce zice acest oracol. A ieșit o carte și avem cheile într-un inel. Mai multe opțiuni, decizii, ceva neconvențional, asta singur, o noapte sau o aventură, mai poate să fie. Iar apoi avem sicriul, sfârșit, nou început, creștere, schimbare, eliberare, tranziție. Deci parcă e cineva care zice, uite, nu vreau să mai stau să mă distrez așa, știu eu, și să fiu neserios sau neserioasă. Văd, aici e clar că o aventură se închide. Obiceiurile cuiva de a umbla așa din floare în floare se închid. Nu astăzi. Cineva care evită o conversație. Cineva care evită să vorbească. E o persoană foarte nervoasă, văd aici. Mai vreau o carte. Și avem așa, pasiune, chimie, distracție și avem un cuțit înfipt în spate. Durere, separare, decepție, un atac șocant. Cineva care zice că nu-i suficient, e vorba de o persoană frustrată într-o relație, cineva care nu mai are încredere, care se sabotează pe sine, o persoană temătoare. Da, poate să fie cineva care, știu eu, are o aventură, să o afli de persoana asta că a avut o aventură, poate că nu mai vrea așa ceva. Vreau câteva mesaje din acest oracol. Avem așa, noutăți plăcute, elementul aer, luna noiembrie, numărul 11, zodia Scorpion, zodia Săgetător, veste de final definitiv, o companie plăcută, luna septembrie, numărul 9,
Zodia Balanță, zodia Fecioară. Și noutăți plăcute în legătură cu o veste de final definitiv. O companie plăcută și avem natură aici. Frumos. Avem așa, spirit, libertate, luna mai, cifra 5, zodia Taur, zodia Gemeni, te vorbește cineva de bine, lumină, non-culoarea alb, zodia Balanță, proces și judecată, iar apoi avem o vibrație înaltă, sus. Eu cred aici că surpriza are legătură cu faptul că te eliberezi sau afli de cineva că se eliberează. E o persoană iluminată sau cu multă lumină, e o persoană care emană bucurie, liniște. Eu cred că se clarifică ceva ca prin magie. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.